Salut lume, eu sunt Vlad și sunt super entuziasmat. De ce? Am ajuns la aeroport, plecăm, încă nu vă zic unde, dar de-abia aștept. Wow! Am și mici mari emoții. Sunt în aeroport, sunt fix în dreptul ușii și mi cam frig și aștept. Nu am ce să fac. Aștept. Așteptăm la securitate. Trecut de poliția de frontieră și acum mă duc către porți. Bine am trecut. Acum doar așteptăm să plecăm, să zburăm. Așteptăm să zburăm. A venit avionul și așteptăm să se deschidă poarta. A venit momentul în care să urcăm în avion. Avionul. De-abia aștept. Signori, signor Ne-am urcat în Flore, avion please, și it is on aștept să block. plecăm. Am aterizat și merge să iau autobuzul care duce nu știu unde. Da, mergem la pașapoarte, cam așa e coada. Am ajuns la aeroport, este foarte mare aeroportul lor. Mă doare puțin urechea de la presiunea din avion, dar trecem peste cu pozitivitate. Am ajuns. Am chemat liftul, am camera 110 și aștept să vină, să mergem să ne cazăm ca să fac un mic room tour. Unul, cred că e super fain. Sunt super entuziasmat! Yeah! Da, se poartă mască la ei peste tot. Dar, da. Încerc să respectăm. Wow, se sesizez că ușile toate sunt într-un print. Numai să nu trec de ușa mea puțin mai în față. Să 10. Am ajuns. Da, ce are? 1-0. Mă, ce prostăs. Introduce așa. Wow. Așa am intrat, are un miros, probabil că trebuie să pun cartela sau... Hai că o pun ca să avem lumina. Cam asta e camera, patul. Na, că s-o stins becul, se pare că da, trebuie să pun cartela. Așa și da, baia, să vă arăt. Baia, wow, este wow mare. Da, e normală. Aici avem șampoane, săpunuri, pahare. Anyway, tot ce ne trebuie. Și cam asta e camera. Și să vă arăt și pe lumină. Nu știu ce e asta. Pătură mai groasă. Super fain. Un mini bar. Ce am aici? Niște napolitane, zahăr sau whatever. Deci, da, hai să ne descoperim! Bună de dimineața! Este o nouă zi aici în Italia și chiar acum o să cobor la micul dejun. După micul dejun, posibil să mă duc la gară, să iau trenul și să mă duc mai departe. Vedem, dar o țin la curent. Cam așa arată ziua și din exterior. Arată super faină. Și acum v-am zis, merg la gara. Înainte de a mă duce la gara, am făcut o mică plimbare, pentru că aștept o mașină care gen taxi, cum e la noi în România, ca să mă ducă până la gara. Nu e departe de gara, dar nu știu cum, e cumva de mers
ciudat, știți? Și da. Și m-am plimbat puțin până vine mașina și am observat că toată lumea face sport de dimineață. Ori cu câinele, ori aleargă, ori merg pe jos. Cred că e ceva la ei să se facă acest lucru zilnic. Și m-am plimbat și eu puțin până vine chiar acum mașina să mă ia. Cam așa arată gara. Am aici un Milano Maps, adică o mapă al Milanului și hai să mergem cu trenul. După cum vă ziceam, am urcat în tren și te poți pune unde vrei să vi-l arăt. Cam așa arată trenul și te pui unde vrei. Eu o să aleg un loc la geam și merg o oră de acum înainte. Super fain trenul, chiar îmi place și în 5 minute pornim. Am ajuns în gara din Milano, cam așa de fain arată. Mă duc să iau un metrou, linia galbenă, din ce am citit eu pe harta asta. Și da, wow, este foarte fain. Acum mă duc către metrou. Deci da, aștept să mă duc către metrou. Am ieșit la metrou și aștept să cobor. Deci metroul și coborâm la metrou să mergem la catedrală, la dom. Momentan mă descurc în Italia, e ok. Merge. Sincer, aș mai veni. Am ajuns la metrou, că am aglomerat. Trebuie să mă pun să-mi iau tichete. Ia să vedem. De aici. Să vedem de unde. Stau la codă la bilete la metrou. Am luat bilete la ăstea. Astăzi să vedem unde le băgăm. Și mergem la mi l-au făcut. Și mergem la metrou. Evident că într-o gaură de metrou e cam răcoare. Dar, da. Hai să mergem să vedem cum arată un metrou în Italia. Sunt super entuziasmat, sincer. Am ajuns la Duomo! Mergem, unde iasă toată lumea. Foarte multă lume se dă. Foarte fain. Am ajuns la Dom, dragilor. Wow! Atât de fain arată, să vi le arăt. Wow! Pentru că este sâmbătă, toată lumea a venit la Dom și foarte fain. Deci chiar îmi place, sincer. Am luat bilet la Dom și acum mergem sus, ca să îl vedem de sus. Așteptam să urcăm, e o mică coadă. Am urcat sus, ce fain se vede. Wow, deci sunt super impresionat.
Chiar foarte multă lume. Super fain. La merg să văd exact cum e aici meniul. Uai, câte lume e. Dar tot, peste tot e lume. Hai că stăm. Ca și review, e bun Mac. Mi-am luat un triplu cheeseburger și un mexican. Mexicanul, pentru gustul meu, puțin cam iute. Dar e ok. Am venit să-mi iau o înghețată pentru cei care cunosc aici și zice că e cea mai bună înghețată din Italia. Arată super și are un gust, să nu vă zic. Am venit la fel de cetate, să zic așa. Este foarte frumoasă. Wow! Și am prins și o vreme atât de frumoasă
Nu vine să cred, sincer. Am ajuns și la Arcul de Pace, la ei. Este super fain și o vreme foarte frumoasă. Am fost la Arcul de Triumf, să zic așa, Arcul de Pace și mă întorc înapoi în parc. Îmi duc o gură de apă, o sticlă cu apă, că mai pot de sete. Sincer, foarte frumoasă vremea, după cum vedeți, mult soare. O să-mi iau un suc de portocale, foarte bun. 3 euro cred că a costat, dar cred că așa. Este foarte, foarte bun. Am ajuns înapoi în gară și mă uitam aici pe afiș, dar încă nu s-a afișat trenul meu. Între timp am văzut unde să vină trenul și îl aștept să îmi vină. Sunt în gara, aștept. Arată un Fanta la 450 de ml. E curios gustul de Milano, de Italia, na. Sunt în gara și m-am gândit să vă fac o mică degustare. Oh! E mult acidulat. Și are gust de portocale, wow! Chiar e Fanta, nu e ca și alt undeva, adică în România unde doar apă minerală cu gust de Fanta, sincer. Este seară și am venit să mănânc la un restaurant specific italienesc. Se cheamă Pranzi. Asta e Pranzi? Se cheamă Mordeni. Super fain. Foarte bună mâncarea de aici, chiar o recomand. Deci, plus ospitalierea maximă. Nota 10, sincer. Bună de dimineața! Ultima dimineață în Italia. Mă duc să mănânc micul dejun și ne auzim de acolo. Și asta e outfit-ul meu. Tricoul nu e pătat, așa e model. Un mic update, am venit în cameră și cei de la restaurant, de la micul dejun, mi-au dat această biscuiți cu ciocolată, că s-au gândit că asta am pățit și ieri. Probabil că așa îi treaba aici, dar trebuie să mă duc mască la micul dejun, pentru că așa e aici. Încă se mai poartă mască față de România, unde nu se mai poartă. Dar da, ne facem bagajele și ne mutăm în altundeva și mai vizităm ce mai avem de vizitat. Deci, da. Am venit până la Orio Center. Este cel mai mare mall, cred că, așa îl pot numi, din Italia. Super fain arată mall-ul lor. Cam aici, la Nagasaki Creek, mâncare chinezească. O să vă fac un review imediat să primesc mâncarea. Acum să putem vorbi fără mască. Aici cred că am numărul 4. Mi-a dat o chestie gen Taco Bell, care când sună / livrează, te duci și ți iei mâncarea. 14 și 10 au fost. 14 euro toată mâncarea, nu știu ce meniu, un Sprite, l-am luat să-l gust.
Are total alt gust față de România, chiar îmi place foarte mult. Nu e așa de dulce și plus că nu e atât de mineral, gen na. Și de îndată ce sună chestia asta, aparatul, stai să vă pun jos. De îndată, nu mă văd, păcat. De îndată ce sună chestia asta, mă duc și iau mâncarea, o să vă țin la curent. Hai, cheers! A venit mâncarea, cam așa arată, niște zucchini cu creveți, cu orez. Am primit și bețe, dar păcat că nu știu să mănânc cu ele. Poate învăț chiar azi. Mi-a luat o înghețată de aici, de la GNAM, deci nu știu ce bună e. Am ajuns, nu știu exact unde, dar vreau să vă arăt coada. Am așa coada până acolo, că se urcă, o să vă arăt curând, că nu se vede, sunt niște chestii foarte faine. Se urcă cu chestia asta până sus, acolo, acum am înțeles. O să urcăm cu chestia asta de aici, care v-am arătat mai înainte. Așteptăm să urcăm în asta, și o să vă țin la curent. Urcăm. Momentan nu se vede nimica. La ragazza che ha fatto inventato. Lei l'aveva fatta. Urcat cu, să zic așa, telegondolă, dar nu chiar telegondolă. Așa, o mașină care urcă pe, da, pe șine. Și foarte fain. Clădirile astea istorice vechi. Tot urcăm și acolo este ceasul care arată cât este ora acum aici. Foarte frumos. Hai să vedem biserica asta. Wow! Suntem în catedrala sau în biserica care e cea mai înaltă de lângă dom. Sper are niște tavane super înalte. M-am intrat într-un alt dom, dar arată a fost superb. Imediat vi-l arăt, într-o camera și vi-l arăt. Aici cred că sunt înmormântați cei mai. Mergem către verificare, dar e un... deci faci de te amețești în cap să mori de nu. Cam așa trebuie să facem rotunda asta, ca să mergem să stăm la o coadă. Am trecut de securitate cu bine și asta mă bucură foarte tare. Și acum să mergem să căutăm porțile. E atât de mare aeroportul ăsta, încât noroc că am venit mai repede, cu mult, ca să am ce găsi porți, sincer. Eu am găsit porta, știu acum unde îi și mă duc sus să vedem ce găsesc. Pentru cumpărături. Am terminat cumpărăturile și acum aștept să-mi deschidă avionul, gen poarta, ca să pot merge la avion. Și este super cald. Dar vă țin la curent. Așteptarea la sfârșit, mă duc acasă.
Eu de la editare vă spun că am ajuns cu bine acasă. A fost zborul foarte frumos, dar fiindcă a fost foarte de dimineață, nu am reușit să filmez pe avion, deoarece am adormit. Așa că n-am ce să vă arăt, dar ne vedem data viitoare cu altă călătorie. V-am pupat! Pa!